țină un speech, să vorbească în public. Puteam măsura și pulsul, să dăm la 130-140 ca în avion, am și frică de a zbura, dar ascultându-l pe Maria, practic mi-am dat seama că astea sunt niște jucării. E păcat să te prindem așa ceva. Cred că până acum 3 ani, ascultând întoarcerea ta, parcă era vorba de altcineva. Pentru că 3 ani au trecut foarte repede. Îmi dau seama că am avut și o dizabilitate foarte mare. Nu eram mort, dar nu aveam o viziune până acum 3-4 ani. Nu aveam poate curajul de a da curs unor vise. Am auzit vorbind despre vise astăzi. Până la ce este un vis? Că de multe ori ne teamă să visăm. Mi se pare poate ceva abstract, ceva ludic, așa frumos, poezie, vise, pentru oameni romantici. Până la urmă, e un context viitor. Și cam despre asta au vorbit foarte mulți prezentatori astăzi. Un context viitor în care ne vedem făcând altceva, având altceva sau devenind altceva sau cineva. Cam astea sunt, sunt reperele. Cele trei fete, Irina, Enco, au spus cam trei sferturi din speech-ul meu, așa că va trebui să adaptez, să improvizez. Dar să încep cu începutul, deci sunt Andrei Roșu, am 37 de ani, deci sunt, pe calculele mele, cam la o treime din viață. Așa. Lucrez de 12 ani într-o companie multinațională, am avut diverse job-uri, sunt soț, tată a doi copii și de câțiva ani ultra maratonist sau sportiv de anduranță, amator, nu știu cum să le numesc exact. În urmă cu 3 ani am decis să fac mici schimbări în viața mea și am observat că pe parcursul 3 ani acele mici schimbări în viața mea au avut un impact foarte mare asupra vieții mele ulterioare. Sper ca în urma discuției noastre să rămânesc cu câteva idei foarte simple și foarte practice care să vă ajute să deveniți cea mai bună versiune a voastră. Cred că asta este misiunea noastră numărul 1. Avem un potențial uriaș. Cred că este infinit. Nu cred că și-a atins cineva potențial. Chiar și cei care au avut realizări extraordinare la vieții lor au spus că ar fi putut mai mult. Și, de regulă, limitele sunt acolo unde le stabilim noi. Și, să am pregătit niște slide-uri. Apropo de cea mai bună versiune a noastră, am să încep cu o versiune proprie din 2009. Așa, nu e chiar, nu sunt pozele mele, vedeți, sunt cu băt, n-am găsit couch potatoes chelie. Așa, ce să vă povestesc o zi din viața mea din 2009. Așa foarte rapid, 24 de ore. Să încep cu 1-2 dimineața când mă culcam. În sfârșit. Și ceasul întotdeauna era pus la 7, la 9 începeam programul, dar nu știu ce mi-a dat funcția aia sunuz. Este foarte, foarte rea. Pentru că de-abia de la 8, se lua la 8, mă dădeam jos din pat, totul se întâmpla pe grabă, eram în traficul cel mai groaznic, tot felul de dedicații între mine și ceilalți participanți, pentru că fiecare vrea să ajungă foarte repede. Ajungeam cu o încărcătură negativă la birou și nu știu cum trecea timpul până la 11, beau o cafea, niște mail-uri lăsate cu Mark Ezenri în ultimele 4 luni, așa, le parcurgeam, când vedeam că e de lucru, parcă nici nu venea așa să mă ocup de ele, telefoane, venea ora 12, 1 la prânz, făcea 2, surprinzător, nu se făcea foame, nu știu de ce, dar fiecare zi la ora respectivă mă luare pregătit și ce să mai comand, mâncare sau ce să... mâncam rapid ce găseam pe acolo, niște stixuri, niște... Totdeauna, avantajul de a lucra într-o corporație este că în fiecare zi e ziua cuiva.
Și acolo sigur găseam niște padeuri, niște dulciuri, ceva de genul ăsta. Era extraordinar. Undeva pe la 4-5 parcă începeau telefoanele și mail-urile să nu mai bombardeze. Deci ăsta e momentul optim să mă apuc de lucru. Am rupt nori. Și uite așa, mă găsea 7-8 tot la birou. Pe vremea aceea aveam un băiețel. Acum și am și o fetiță. Mă refer la copil. Ok. Și... și uneori el dormea deja, alteori mai prindeam așa semi-treaz, ajungeam stors de energie, nu știu de ce. Într-adevăr nu mai era trafic, recunosc. La ora 8 era bulevard până acasă, era frumos. Și primul lucru deschideam televizor, deci nu suportam liniște, trebuia să fie ceva deschis acolo. Și după ce pregăteam ceva de mâncare, sau sprijin soției cea de mâncare, de regulă ceva copios, pentru că ratasem ultimele 2-3 mese. Dar era să optam și cu două beri, și stânga de dreapta, pentru că eu eram foarte conștient, și o să știți că chiar ascultam ce spuneam la televizor, pentru că sunt noastră bine să bei minim 2 litri de lichide. Și atunci recuperam. Da. Și începeam să butonez la televizor, dar parcă a doua zi, cu siguranță, nu mi-am amintea nimic ce am butonat. Dar ajungesem la o dexteritate, mergeam de la 0 la 150 de canale, cred că, nu știu, în vreo 8 secunde, așa. Și înapoi, tot așa, și opream deodată, vedeam, era sondaj, credeți că, nu știu ce, 50-50, era ceva senzațional. Acolo mă uitam și mă uitam sinceră, nu înțelegeam cum oamenii se pot uita la așa ceva și mă uitam jumătate de oră. Și nu știu de ce mă atrăgea emisiunea care mă încărcau negativ. Frustrare, mânie, milă. Era da, rezonam acolo. Da, așa e, putem țara asta, ce se întâmplă, ce ne fură, ce... Deci eram... pe la vreo 12 ani mi-am dat soție, dar și ea dormea de mult, așa că... Da, când a doua acasă, nică, știți, e ce am căsătorit aici? Atunci știi că o mâncare de la 2 săptămâni nu trebuie să... Tot o statistică ceva bănuiesc. Da. Vezi că tot doia. Da. De comunicare ce să mai vorbim, mai ales că soția era nevorbită, că stătea acasă cu filmul. Și știam ea acolo statistici, bărbații 8.000 de cuvinte, femeile 20.000 de cuvinte pe zi. Deci, și mi-a dat seama că pe termen lung, poate chiar și mediu, relația mea se va degrada. Deja puteam să văd viitorul. Și, în plus, băiețelul meu începea să mă imite din ce în ce mai mult. Ceea ce... nu mai aveam nici una bere. Așa. Dar și-a luat două de lapte. Da. Așa. Și aveam sentimentul că ceva nu e în regulă, dar nu mă durea. Nu mă durea nimic. Dar era ceva neregulă, aveam așa o stare ciudată. Simțeam nevoia de o schimbare și speram să întâmple ceva. Dar eram, mă încadram foarte bine în definiția nebuniei dată de Einstein, cea în care... Eu să faci zi de zi acea lucru și să aștept rezultate diferite. Eu eram. Așteptam rezultate diferite. Aveam 10 kg în plus și pe care pusesem în ultimii 10 ani, 1 kg pe an. Fiind foarte bun la matematică, mi-am dat seama că în următorii 30 de ani... Acum, dar coase, face, face. Nu, v-am să arăt. În următorii 30 de ani, grafic... Aici nu sunt eu, dar oricum, trebuie să-mi schimb garderoba. Mă, dar revine, oricum, am dat la 30 de ani, dar... Și parcă nu mă... Și ce m-a urmat speria faptul că Alex, băiatul meu, care vreau un an și ceva, începea să mă imite și de multe ori lua ce găsea și el în mână, telefon și mai departe, și mă imita pe canapea și schimba butoane și apoi și dădea în cap aprobator, aștepta aprobarea mea, e bine, bine, tare, bine. Și o revelație, poate nu știu o revelație, dar mi-am dat seama ce se va întâmpla peste vreo 20-30 de ani,
tata și fiul, așa, care ne autocompătimim, începem să dăm vina pe orice altceva, în afară de propria persoană, spunem, vai, dar dacă am chitărit din altă țară, spune ceva să ne lucreze, să ne alerge, să facă ceva, așa. Știam că am foarte multe temeri, mai am câteva, încerc să le întind și știam că le va prelua și el, clar. În afară de obiceiurile alimentare, obiceiuri de stil de viață, pe care inevitabil copiii le preiau de la părinți, deci nu puteam să am pretenția ca el să mănânce sănătos și să facă mișcare dacă eu stăm și mă uitam la televizor. Iar în afară de obiceiurile astea, ar fi preluat cu siguranță și temerile. Am ratat destul de multe oportunități în carieră pentru că mi-a fost frică să zbor cu avionul. Am fost invitat la sediul central al companiei noastre, care stă la Milano. Am mers cu mașina. Și după două zile dus, două zile întors, am zis că nu mai repet experiența și am evitat să dau curs altor invitații. Și revenind la schimbare, am zis la un moment dat, gata. Deci după ce am văzut pe filmul că începe să mă imite, zic, gata, trebuie să fac o schimbare. Dar nu știam ce, nu știam cum, dar am zis, gata, trebuie să întâmple ceva. Și pentru că sunt economist la bază, am știut că trebuie să scap de balast. Mi-am făcut un bilanț, am zis, hai să văd unde sunt acum. Am 34 de ani, hai să vedem unde sunt acum. Ce mă mulțumește, ce mă nemulțumește, în ce context mă văd peste un an, doi, trei, patru, cinci. Partea frumoasă, în afară de pateuri și prăjituri într-o multinațională, este că ai acces la multe training-uri, ai acces la multe resurse, la cărți și așa mai departe. Și uneori și la mult timp liber pentru a studia. Sunt perioade auguste, perioade de concedii. Așa și... Cel mai trist era, de exemplu, că am fost invitat la un curs de time management, pentru că desktop-ul meu era plin de iconițe, ce vrusem și un desktop mai mare, un ecran mai mare, pentru a face față iconițe. Eu știam ce pe fiecare iconiță, unde o găsesc, clar, dar sunt convins că nu eram productiv, eram foarte eficient, răspundeam la multe mail-uri, la multe telefoane, dar la sfârșitul lunii mă întreba managerul, dar cum sunt proiectele alea? Eram chiar frustrat. De ce mă întreabă lucrul ăsta când am văzut clar că n-am stat locul, am stat până la 8 seara, am răspuns la mail, la telefoane și așa mai departe. Și spunea că n-am ajuns la acel curs de time management, la mitea de 3 ori i-am spus că n-am timp. Mi-e rușine că spunea, dar ăsta a fost adevărul. Când am simțit această nevoie, cred că oarecum naturală, în momentul în care te apasă ceva de an, de a scăpa de balast, am mers și la acel curs de time management, am aflat cam mă rog, ce instrumente trebuie să folosesc ca să-mi organizez foarte bine viața. În balastul respectiv mi-am dat seama că, în afară de faptul că pierdeam foarte mult timp cu televizorul, aveam niște convingeri de care trebuia să scap, aveam multe temeri, în plus cred că țineam prea mult cont de ce ar fi spus mama, tata, vecinii, prietenii și așa mai departe, în cazul în care aș fi făcut schimbări. Cred că teama de schimbare era cea mai mare, dacă vreau să mă duc la teme. Din fericire, într-o zi, eu fiind foarte friguros, de felul meu, și mereu făceam o observație, vă rog, aer condiționat, dați-mi aici, dați-mi eu, cum e în clădirile corporației, una dintre colegii mi-a trimis un mail, un link cu maraton de la Polul Nord. Uite, ăsta am găsit ceva pentru tine, perfect. Deci, candidatul ideal pentru a merge acolo. Normal, instinctiv, am să-l șterg, dar nu știu de ce. S-a mulat foarte bine pe dorința mea de schimbare și l-am lăsat acolo câteva zile. L-am lăsat să încolțească. Și mi s-a părut o idee foarte interesantă. Nu știu, acea idee m-a urmărit câteva zile. Mi-am amintit și de vremurile în care eram copil și citeam Jules Verne și acolo, nu știu, mă duceam cu mintea foarte departe, că știam astfel de carte. Mări, țări, deșertul, în centrul pământului, pe lună, așa mai departe, polul sud, nord. Și ideea m-a urmărit atât de mult încât să o transform într-un obiectiv. E poate în propriu zis vis, dar într-un obiectiv. Am zis, hai să fie asta un fel de fază pilot. Cred foarte mult în fază pilot. Să fie o fază pilot, pentru că mai am niște ani de trăit. Și dacă o să reușesc asta, îmi va fi foarte simplu pentru alte faze, alte etape ale vieții. Hai să fie un instrument de schimbare asta. Și am zis, gata, asta este.
clar mă înscriu la maraton de Apollo. Nu știam ce presupune să alegi un maraton, nu am un istoric sportiv. Nu știam cât costă și absolut n-am nicio idee despre ce pași ar trebui să fac pentru a ajunge acolo. Dar imaginea a fost atât de puternică încât am să dau curs. Și am vorbit cu un prieten care era foarte bun în marketing, mi-a zis, a, băi, în primul rând trebuie să-ți faci un blog. Eu nu știam să folosesc decât Excel-ul și să deschid calculatorul. Ne-am auzit de blog, am zis, lasă, trec de polul meu, hai să spună ceva mai aproape, ca nu, în care nu ai nevoie de blog. Aveam și convingerea că cei care citesc blogul sau care scriu bloguri, nu știu, o fac ca să piardă timpul și mai departe, nu citeam blogul. Și am zis, hai să vorbesc cu cineva care are un blog. Și am vorbit cu un coleg care avea un blog, a zis, hai că vin eu la tine, nu durează mult, 3 ore, să facem acel blog, l-am făcut, a fost perfect. Și aveam blog, dar ce să fac cu el acum? Și am zis, hai să folosesc ca un jurnal. Și pentru că citise multe cărți de leadership, literatură inspirațională, motivațională, teoria eu știam. Și aici o să fac o paranteză. Cine știe ce trebuie să facem ca să fim sănătoși? Toți. Așa eram și eu. Deci cam intuiam acel planific, acționează, le știam foarte bine teoria, putea să mă ascultați toată materia, dar știam de asemenea că în momentul în care ai niște obiective, trebuie să le scrii undeva. În afară faptul că asta te ajută să ai un angajament, să ți se pună oglinda în față, da? Sau să ai un pitic pe creier, care să te vede, ce ai făcut, da? Legat de visul ăsta. Mai un avantaj, primești un ajutor nesperat. Făcându-ți publice planurile, începe să primești mesaje, mail-uri de la oameni pe care nu-i cunoști, care spun, a, foarte interesant ce vrei să faci, uite ce idee am. Uite, trebuie să vorbești cu omul ăsta pentru echipament, ca el a fost la Himalaya, la Polul Nord, uite. Ar trebui să vorbești la firma aia, pentru că ei sponsorizează, eu știu, sporturi extreme, și mai departe. Și ușor, ușor, prin intermediul acelui blog, am reușit să mai distrug din obstacol. Ce a fost foarte frumos în acest proces, pentru că mai erau doar 3 luni și ceva până la ajungea polul lor, în afară faptul că am găsit oameni doriți să mă ajute și în continuare mă întreb unde au fost date inconștienți, pentru că gândiți-vă la un lucru, să zicem că sunteți patronii unei companii și vine un om la voi și spune, bună ziua, știți, eu nu am mai alergat până acum. Nu știu ce presupun maraton, dar încep curând antrenamentele. Maratonul este peste 3 luni la Polul Nord, dar, mă rog, peste minus 4 sau minus 20, suntem obișnuiți cu frigul aici, nu e problemă. Așa. Și așa avem nevoie de vreo 5.000 de euro. Așa. Și, bine, eu mă gândeam că o să spună, doar 5.000, uite, ia 10.000, poate mai are nevoie de ceva, poate nimeni. Da. Dar e clar că cei care m-au ajutat, n-au ajutat în ideea că, wow, o să meargă acolo și o să scrie, nu știu ce firmă, Gogu SRL pe piept și o să vândă Gogu SRL de 72 de ani de vânde până atunci. Și pur și simplu au crescut în ideea, le-a plăcut ideea de a încerca să-mi depășesc cu anumite condiții și m-au sprijinit și o să le fiu recunoscător tot timpul pentru asta. Ce a fost interesant și vorbeam, ascultam mai devreme cu mare interes discursul Irinei Endco, el a spus că în momentul în care ai un vis, trebuie să faci anumiți pași. Și e clar că asta înseamnă să ajungi din punctul A în punctul B. Până la urmă, cam asta este ideea, având niște repere clare pe parcurs. Cred că o diferență, sau un lucru pe care l-am învățat și l-am aplicat în foarte multe proiecte ulterior, a fost să merg de la B la A. Da. Și o să explic mai ce înseamnă asta. În primul rând, dorința de a ajunge la Polul Nord a fost de puternică, încât vizionam materiale din edițiile anterioare cu oameni care terminau, mi-am pus poze peste tot, cu oameni vesel, deja mă vedeam acolo, eram în acțiune, nici nu se punea problema că nu ajung. Nu mi-a pus nicio problemă că nu ajung acolo, deși a pus astea obstacole, cât acum n-aș mai repeta experiența. Așa, dar am plecat de acolo. Și m-am gândit tot timpul, ok, cum am ajuns acolo? Știam tot de la cursul de lider și că dacă vrei să urci pe munte, trebuie să-ți imaginezi că ești deja acolo și când ajungi acolo te uiți în jos și vezi exact pașii pe care e parcurs și totul este mult mai simplu. Trebuie să stai în punctul A și să te uiți la vârf, să zici, păi, ce să încep? Hai cu o scurtă pauză, da? Să fac curaj, da.
Și deja mă vedeam cum ajung acolo, vedeam cum încep cursa, vedeam cum am zburat până acolo și tot a fost bine, n-au fost incidente, deci zburam cu Antonov, tocmai că se rămân cu două luni înainte. Deci, cum aveam sponsor, cum am antrenat, cum am alergat primii 30 km, primii 20, primii 10, blogul, nutriția, echipamentul și uite așa, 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 s-a făcut și planul. Fără să existe obstacol. Pentru că riscul și am testat și varianta AB, riscul este când începi din punctul A să spui singur obstacole. A, păi stai că asta presupune bani. Asta presupune să alerg, ia uite ce calendar de evenimente presupune asta, cât trebuie să alerg. Așa. Și așa mai departe. Și asta te poate te scuraja, dar dacă te vezi deja acolo, acel celebru mind mapping, în care practic îți vezi viitorul foarte frumos, e mult mai simplu. Care este rețeta pe care am testat-o și e un lucru pe care l-am regăsit în ori direct, ori printre rânduri, în foarte multe discursuri, în foarte multe cărți ale oamenilor care au realizat diverse lucruri de succes. Păi, în primul rând, acea viziune, să ai foarte clar, foarte clar în cap, care este acel punctul B. Iar cred că e foarte important și de multe ori cădem capcană, în afară de faptul că de multe ori ne oprim aici, de fapt aici ne oprim. N-ai posibil, n-ai curaj să visezi. Pentru că ți-e teamă că vei fi dezamăgit, poate nu știi cum, sunt foarte multe obstacole, n-a visat. Și de multe ori nici măcar nu visăm măreți, deși am constatat și asta se și spune că a visa măreț sau la scară foarte mică, să ne solicite cu putere energetic la fel. Adică poți să visezi, nu știu, un vagon sau un tren. E foarte același. Nu cred că îți ia mai mult timp sau mai multă energie. Da. În afară de asta, cred eu că noi cădem într-o capcană și am căzut și de multe ori până în acum vreo 3 ani. Nu ne definim foarte clar de ce. De ce? Și am învățat asta de la copii. Copiii au vârstă între 2 și 3 ani când întreabă de ce. Tati, de ce pleci? Păi mă duc la Speakers Arena. De ce? Ca să povestesc cum a fost pe 7 continente, 7 maratoni, 7 continente, cum a fost alergarea pe 7 continente. De ce pe 7 continente? Că nu erau mai multe. Și așa mai departe. Practic am învățat de la copii că trebuie să ajungi la esență. E asta, printre altele, să ajungă la acea esență. Înțeleagă de ce faci lucrul ăsta. La ce ajută să știi de ce faci lucrul ăsta? Păi de multe ori există riscul să treci visual cuiva. Se pare interesant și hai să am metoda, planific, mă țin de treabă. Dar momentul în care afli acel de ce și ai o imagine foarte clară și te motivează suficient de mult, se întâmplă următorul fapt. Orice decizie iei în viață, din momentul acela, orice decizie, cât de mică sau mare, va fi filtrată de către creier sub formă de scheme logice. Are această decizie legătură cu visul meu sau nu are? E foarte simplu. Da? Are sau nu are? Și atunci e foarte simplu să faci curat și în agenda, are legătură ceea ce fac în agenda mea curentă cu visul meu sau nu are? Da. După care, bineînțeles, este acea parte de planificare. Pe care am văzut și spuneam că este mai simplu să faci de la B la A. În final, sigur, este partea aceea, mie mi se pare cea mai simplă. Oricât de ciudat sună, cum se partea cea mai simplă să faci lucrurile. Este cea mai simplă. Pentru că, având în minte acel pitic pe creier, care mereu te întreabă, hai, ai făcut? Azi ce ai făcut? Păi sunt metrou jucat și un Angry Birds. Are legătură asta cu visul tău? Păi nu, dar mă relaxam și are legătură? Nu poate mai bine face altceva în timpul ăsta? Da. Și acum o să dau un exemplu. Nu are legătură cu visul meu. Și tocmai de asta cred că aș putea fi obiectiv. Sunt la mod de întrebările. Are cineva ca vis să-și facă un restaurant? E bine că a ridicat mâna cineva federat pe mine. Așa? Puteți să vă gândiți la orice altceva. Poate fi visul vostru. Și repet, visul este contextul în care vă vedeți.
în care vă vedeți și nu doar că vă vedeți, dar vă simțiți bine. Vă vedeți făcând niște lucruri care vă energizează, la care faceți abstracție de bani, de, nu știu, de mâncare chiar. Știți, când ești prins într-o anumită pasiune, nici nu te mai interesează alte lucruri. Da. Asta e că vreți să faceți un restaurant. Bun. Aici, sigur, e varianta cea mai ieftină. Așa? Dar hai să luăm alt caz. În primul rând, toate principiul obiectivelor SMART ar trebui clar să fie foarte bine delimitat în timp. Eu peste un an o să am un restaurant. Eu aș exclude acel vreau din limbajul nostru, pentru că verbul a vrea are o finalitate foarte simplă. Ai vrut, s-a terminat. Deci asta e finalitatea verbului a vrea. Eu aș vrea să am un restaurant. Am spus-o, mi-am rezolvat, mă duc acasă. Nu, o să am un restaurant peste un an. Bun. Dacă lăsăm la această fază, e tot o fantezie. Și atunci să ne gândim. Dacă peste un an o să am un restaurant, să-mi imaginez că l-am deja, da? Bun, cum arată restaurantul? Ce gen de mâncare este? Și aici trebuie să ajung la de ce. De ce vreau restaurant, în primul rând? Ce să mă ofere? Nu știu, am nevoie mare de recunoaștere, o să fie un restaurant de lux, am nevoie de apartenență, intră anumiți oameni, am nevoie de libertate, trebuie să-mi iau singur deciziile. Care, până la urmă, motorul din spate? Pentru că s-ar putea, frum care este motorul din spate, să fie alte 50-60 de meserii, de cariere sau de, nu știu, context în care pot să mă aflu, în care pot să satisfac aceeași nevoie. Dar să mergem mai departe, să zic că tu ai identificat clar, poate ai și, nu știu, ca motor sunt și plăcerile în cazul tău și vrei să mănânci altă mâncare zilnic, să nu mai dai bani pe asta. Zice că ai avut restaurant. Bun, deci îmi imaginez, sunt peste un an acolo. Cine a venit? Cum arată restaurantul? Păi, uite, are decor texan. Se fac fripturi de vită acolo. Și cine vine acolo? Păi, nu știu, vin corporatiști, am o cravată și eu ce fac? Păi, uite, îi întâmpin, vorbesc cu ei și mai departe. Bun, mă întorc o lună. Deci, să zicem că aici ar fi 12 luni, la 19. Restaurantul este gata, acum încep să invit oameni. Cum am făcut asta? Cum am marketat evenimentul? Cum arată echipa mea? Cine mă ajută? Merg mai jos. Cum am luat autorizații? De unde am făcut rost de mobilier? Și după aceea să mi se aprindă un bec. Stai așa, că am un prieten la studiourile Bufte, tu m-am filmat, nu știu, un film western și le-au rămas decorurile. Și uite cum le-am luat eu gratis. Merg mai jos. Cum am făcut rost de imobil în centru vechi? Stai așa, că uite, am un coleg care, al cărui unchi, etc., are acolo o casă și ne poate da parterul să facem. Merg mai jos. Faza pilot. Mi-am invitat niște prieteni la mine acasă, 5 prieteni, mi-am printat de pe internet, ne-am scos niște meniuri, m-am dus la piață, am cumpărat, am gătit pentru ei, am spus ce v-ar place de aici și mai departe. După care, în momentul A, am anunțat public absolut pe toată lumea că eu peste un an o să am un restaurant, am și invitat foarte mulți dintre ei. Asemănătorul lăsatului de fumat, care e foarte simplu, m-am lăsat de vreo 8 ori, până acum 3 ani, 4 ani. În momentul în care anunți că te lași de fumat și apare a doua zi cu țigara în mână, este foarte jenat. Adică ți iei foarte mult de mișto. Așa că dacă măcar aveți această teamă de ridicol pe care cred și simt că mulți o avem, anunța public care este planul vostru este foarte, foarte simplu. Și funcționează. Așa. Hai să revenim acum la versiunea 2013 a substanatului, versiunea 2073. Cele mai frumoase momente din ultimele 3 ani au fost clar odată faptul că familia mi-a devenit complice, faptul că nu mai am grija că fiul meu, Alex, o să, în primul rând, o să fie o persoană sedentară. Clar, îi place să facă o mulțime de lucruri, îi place să meargă cu bicicleta, deja merge fără roți ajutătoare, îi place să alerge. Eu ne spun că am un social, cultural, sportiv, dar la tot ce pot să-l dau la vârsta respectivă ca să-și descopere pasiunea, să ajungă de la jucărie la meserie. Nu o să-l forțez niciodată să-mi trăiască propriul vis, pentru că, primul rând, o să am frustrare că nu l-am trăit pe al meu și atunci, clar, presiunea va fi mult mai mică. Și soția alerga primul maraton, a pus să mă omoare, am scăpat. Acum, a revenit de această stare și vrea în continuare să facă sport. Mi-am definit foarte clar succesul și ce înseamnă asta pentru mine. Poate chiar e un exercițiu foarte bun.
cu ce aș vrea să mă îmbogățesc eu în această viață, pentru că bogăția nu este numai cea financiară, poți defini multe feluri. Am cunoscut foarte mulți oameni de la care am ce învăța și cred că cel mai important lucru pe care l-am câștigat în acești ani a fost că am devenit foarte, rezistența mea la schimbare a devenit foarte mică. Indiferent că e vorba de proiecte de la birou, că e vorba de proiecte personale, schimbarea mi se pare naturală, universul este în continuă schimbare, în continuă mișcare. Deci nu am această temere. Plus, m-am transformat din un tip cinic, neimplicat social, într-o persoană dornică să ajute, dornică să implice, persoană care nu mai plasează responsabilitatea în afara ei, spuneai să-mi fac eu, să fac ce pot. Da? Pentru că așa începem. Începem prin a face ce putem, după care facem ce este posibil și uite așa ajungi să faci ceea ce unii consideră imposibil. Cam astea sunt etapele. Aici este membru numărul 2. Îmi pare rău, n-am putut să-i aduc aici, dormeau la ora la care am plecat eu. Am fost întrebat de multe ori care cred că ar fi cel mai mare regret la finalul vieții. Și ăsta e un exercițiu bun iar pentru fiecare dintre noi. Ce aș regreta la finalul vieții? Hai să mă plasez în acel context, indiferent că este peste 10 zile, peste 10 ani, nu știu de aia. Cred că cel mai mult aș fi regretat să ajung la finalul vieții și să descoper că puteam realiza o mulțime de lucruri care ar fi depins doar de mine și că din anumite motive, nu știu de ce, nu le-am făcut. Cred că asta ar fi cel mai trist. Ar fi, dacă l-am speech, contează introducerea și finalul, cred că și în viață finalul e cel mai important pentru noi. Foarte important să ai permanență pe parcursul vieții, să ai energia de a face lucruri. Iar aici, atunci când vorbim de sport, nu neapărat suntem maniaci sau dependenți de sport. Cred că toți oamenii de succes știu să găsească resurse pentru a avea energie de a face lucruri. Nu e vorba de nutriție, de hidratare, e vorba de a face mișcare 30 de minute, o oră pe zi, pentru a avea alt nivel energetic și a putea face lucruri în plus. Dacă veți citi cărțile unor oameni de succes, veți vedea că toți s-au trezit de vreme. Adică nu începe nicio carte. Mă trezeam la 11. Nu mă uitam la televizor, mă enervam. Vedeam nu știu ce meci în reloare. Așa ieșeam, prietenii mă făceam rangă și uite așa mi-am îndeplinit visul. E clar că în acest proces de schimbare mă face sacrificii. Mă sacrifica niște relații personale care poate nu vor mai fi, nu știu, conforme cu programul, nu știu, cu ceea ce ne dorim să facem. Dar vă asigur că acest drum este frumos, adică și descoperi oameni noi, locuri noi și este atât de simplu să-ți trăiești visul încât ar fi păcat să nu o faceți. Asta este mesajul meu. Mulțumesc!